ei, Teodora Șotcan, cu siguranță merită. Da. Dacă părintele Protopop Bărgăoană o vrea să ne spună câteva cuvinte, stăm la dispoziția dumnealui. Noi vă spunem bună dimineața, chiar dacă este seară, domnule primar, pentru că este dimineața Comunei Dofteana, este o zi de bucurie, mai ales că avem de față asemenea oficialități. Salutăm prezența doamnei deputat Teodora Șotcan, un om înțelept și cu suflet. Salutăm prezența domnului vicepreședinte Ionel și dorim multă sănătate și succes și tuturor celor invitați, dar mai ales dumneavoastră. Prezența noastră a preoților este aici justificată pentru a susține familia. Inițiativa primăriei de aici și din alte locuri de a premia familiile care sunt împreună și care ne dau un exemplu de viață este binecuvântat de Dumnezeu. Și în al doilea lucru pentru care noi am urcat pe această scenă este faptul că primăria Comunei dumneavoastră, a Comunei Dofteana și Consiliul Local susține și ajută Biserica Ortodoxă, ceea ce este un lucru bun și este un lucru de lăudat. Mulțumim tuturor celor care cred că familia este viață și familia este singura speranță pentru acest popor de eroi, pentru acest popor binecuvântat de Dumnezeu. Dați-mi voie, domnule primar, să facem o slujbă scurtă, care prin ea să binecuvinteze pe cele, am înțeles, peste 25 de familii, 27, care vor fi premiate de către dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să aveți pace, bucurii și tot ceea ce este de folos.